Bine v-am regăsit! În această minunată zi de vară, 24 iunie 2020, sărbătorim ziua sânzienelor. Sărbătorim ziua bucuriei. Se spune că în această zi se deschid cerurile. Îmi amintesc din copilărie cum adunam aceste gingașe flori și le transformam în coronițe pe care ni le așezam pe cap. Era atât de frumos, atât de grozav. Unde ești, copilărie? Cu sânziene, cu flori, cu anii aceia minunați fără griji. Cu drag îmi amintesc de această zi când la școală, împreună cu colegele mele, sărbătoream ziua ei. Mi-aduc aminte chiar câte o săptămână întreagă veneam fiecare dintre noi îmbrăcate cu iile pe care le avem. Era atât de frumos și momentele acelea îmi aduc și astăzi pe chip zâmbetul și o lumină strălucitoare în suflet. Astăzi sunt sânzienele, e ziua bucuriei, ziua ei românești, ziua când energii nebănuite din univers ne pătrund în suflet și în gând. Așadar, în această zi, să dăruim flori. De ani buni dăruiesc flori sânziene, în primul rând mamei mele, care din păcate astăzi nu mai este. Acum dăruiesc flori surorii mele, vecinei mele, oamenilor dragi din viața mea. Acum câțiva ani mi-aduc aminte că, venind de la piață cu un braț de sânziene, am oferit și câtorva persoane de pe stradă. Nu vă spun ce bucurie am trăit eu atunci oferind aceste flori. Sânzienele, cu parfumul lor de afan și gingaș, cu mireasma îmbătătoare, ne aduc aminte că suntem și noi ca niște flori, frumoase, înflorite și atât de trecătoare. În această zi, așa cum spuneam, de ziua sânzienelor, să oferim bucurie celor dragi, să fim buni, să fim luminoși la chip și la suflet și să fim recunoscători lui Dumnezeu pentru tot ce primim. O zi minunată să avem!